Oare ce ar fi dacă pentru o zi toți părinții ar fi copii? Cine poate ști oare ce ar fi dacă pentru o zi toți părinții ar fi copii? Cum mă pune mereu să fac treabă, i-aș pune eu să facă singurlica întreagă. Nu le-aș da răgaz nici pentru joacă, să văd eu atunci dacă o să le mai placă. Cine poate ști oare ce ar fi dacă pentru o zi toți părinții ar fi copii? Cine poate ști oare ce ar fi?